oboseală. Nu găsesc casa mea. Nu știu unde mi-o fi casa. Haideți să mai căutăm ce acolo are. Haideți să vedem. Aoleu, nu mai pot. Unde o fi casa? Oi, Lilica, nu mai pot. Oi, what? Oh my god. Bro, ce ai? Un sat? No way! Ia să vedem. Deci așa. Wait. Vedem aici ce e și mergem mai departe. Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu. Repede, repede, repede. What? Ce e asta? Mergem repede. Afară, afară că mor. Nu mai pot. Wait. Am găsit piramida care am găsit-o în videoclipul recent. No way! Oh my gosh! Mi s-a blocat! Mi s-a blocat! Ah! Mă trage în jos! Ah! Ajutor! Scrieți-mi în comentarii repede!